Nu intrați până nu vă spun. Dar nu e... Nu, nimica, da. Ok, haideți stați în genunchi. Stați aici în față la scaun. Genunchi? Da, în genunchi. La smirenie stați cu mine la spate. Și toată ideea e că trebuie să suflați în același timp. Și dai tot aia! când ajunge... Când ajunge Deci nu te stropești. Când ajunge bățul de cribit într-o parte la adversar, persoana care o sufla mai tare o câștiga jocul. Apoi, același lucru trebuie să-l faceți cu ochii închiși. Ok? Deci nu vă stropiți cu apă. Spune acum. Dacă faceți egal, să mai Apleacă-te jos ca să poți să sufli. Ok? 3. Deci noi trebuie să suflăm în direcția opusă, da? Normal. Nu trebuie să tragi. Ok? 3, 2, 1 și... Dar nu dați pe jos acum. Uite-te, Dana, bani! Nicule, asta și Poate, Cum te cheamă pe tine? gata, Au câștigat el. Ok, bravo. Acum trebuie să faceți același lucru cu ochii închiși. Dați, mai dă-mi. ești, dar nu pot să duce. Dar stați tot acolo. Ok, dă-ți te rog. Uite, stau ăsta. Da. Ori paharul domnului. Stai, unde fac pe ea? Stai numai Da, la 2 kg. Deci vă spunem noi să vă plecați. Chiar dacă nu Ok? m-ați zice. Stați, vezi ceva? Vezi ceva? Apleacă-te jos. Apleacă-te jos și cu mâinile la spate. Deci nu aveți voie să atingeți farfuria. Stai. Vă dau o start, da? 3. Dar fiți atenți, trebuie să suflați cât de tare puteți, că acum nu mai vedeți chibritul, da? E faină. 3. Hai că nu vă stropiți, nu vă stropiți. Hai, fiți atenți. Hai. 3, 2, 2 1 și... Gata, au câștigat fata. Suflă, Dana, suflă! Suflă, Dana! Mai suflă! Suflă că mai puțin și câștigi. Suflă! Mai puțin și câștigi. Nu, că ai zis că o zis că Nu! ai câștigat. Mai suflă, leagă! Ba nu. Mai suflă, leagă! Uite! Suflă, Dana! Nu că te mă Gata, gata. Dacă Ai sufli, câștigat. dai făina lui în față. Suflă. Gata. Dacă suflai lui în față. Ok, deci Dacă eram în locul tău, băgam mâna și vedeam așa făină în ochi. vă rog, voi de stați undeva să nu vă vadă. Dana, ascunde-te. Dana, Dați-mi